ziua! Eu o să vă citesc poezia Sosirea iernii de Dragoș Vrânceanu. Sosirea iernii. Într-o bună dimineață, toamna s-a pierdut în ceață și a lăsat prin case mere și borcane cu dulceață. Am văzut-o tot scumpiere și se duce dintre noi cu vârtejuri mari de foi și de, vânturi și de ploi. Dar pe urmă, tot din ceață, a ieșit o mogâldeță foarte roșie la față, cu sprâncene de gheață. Și în jurul ei grămadă se învârtea fulgi de zăpadă, până seara furioasă a încercat să intre în casă. Noi râdeam la geam de ea. Ea mai tare se întrâșdea. După ce a mai gemut, pe noapte a dispărut și a uitat întins pe jos un cojoc alb și frumos, peste care mărunțele s-a lăsat un cârd de stele. Să punem mâna pe ele. Mulțumesc că m-ați ascultat!